Da. După prima seară cu ușile deschise, în casa băieților, impresiile au fost la superlativ. Dar părerile despre fete au rămas cumva împărțite. Entuziasm simt că a fost și din partea noastră și din partea lor. Nu, sincer, cu oricare fată am vorbit și inclusiv cu Andreea, la stadiu efectiv de cea mai mare amiciție, prietenie. Frate, deocamdată e prematur să vorbim despre relații acum. Adică prin jocurile și arată tot felul de... Normal. Coținela este, Coținela mi s-a părut foarte de treabă, dar nu, cumva nu e, n-a vrut să joace. Nu, mai e, știi cum e? Păi ea trebuie, dacă vrei să vorbești ceva, trebuie să o iei tu să o întrebi, nu da, vine da, să spune da. Nu joc, nu joc, că e mai serioasă, e mai... Vali, cred că ți-ar face față la o conversație, Coținela, că am văzut-o eu, că e gândește, că e... Acolo e. E doi sneaptă, cum ar spune Blaze. Stai să vedem. A, tu ai lăsat-o Coținela, stai unde-i cu ea? Uailo, cât o să vorbiți. În continuare aș aștepta lotul următor. Pentru unii însă, lotul actual este mai mult decât ofertant, iar cei mai optimiști își manifestă speranța în șansele lor. Am stat cu Izabela așa și Izabela pune, am stat așa și ea a fost așa, Izabela a făcut și am... Și, ai văzut, și Liviu, ok, vum. N-am zis nimic. Da, bă, hai să spun. Nu e relație, doar un gata. Poate pot să am un date și n-am vibe, gata, sau ea la fel. E ok la date, ai niște, că e fată de treabă. Da, cu toată lumea. Nu e amuzant. Eu am întrebat de ce a fost rece cu mine, că n-am înțeles de ce, că nu i-am făcut nimic. Și mi-a zis, nu am fost rece cu tine. Deci ea ți-a lăsat și ce spațiu tău, că am fost cu Alina, știi? Și a zis că nimic nu e definitiv și că încă se gândește. Da, okay. Eu, sincer, m-am împrietenit cu toate fetele și ok treaba. Și eu, foarte ok. De treabă. Și cine s-a schimbat foarte mult? Cine? Și foarte, foarte, foarte ok. Exact, da, da. Exact. Foarte mult. Exact, exact. A fost foarte ok. Cine? Da, a zis. Ce? În bine, adică în bine. Bă, sincer, a fost total schimbată. Față de cum era înainte, acum... Exact. Așa e fain, știi? Dar eu v-am spus că în ziua aia era de înțeles că a avut niște ce a avut și... Și până acolo tot așa... Bă, cumva... Cumva dacă râdea de mine cineva și eu m-am chinuit o perioadă lungă să fac ceva... Să mor eu dacă nu și-o da seama cine. Pe ești culmea. Trecând peste aceste interpretări, mamele aveau și ele un cuvânt de spus. Ba mai mult, începeau cu câteva reproșuri. Fără să te superi, nu mi-a plăcut faza. Ce faza? Când v-ați jucat, de ce te-ai supărat și aici afară? Dar nu m-am supărat, Valentin mi-a zis ieși din joc, ai greșit. E, și de ce te-ai supărat? Dar și nu m-am ieșit? Supărat, am ieșit și m-au chemat înapoi. Nu face pe copila, că-ți dau bătaie la... Apoi dacă vrei să-i chemăriți, maturizează-te, dragă. Am spus-o în glumă, pe bune! Trebuie să te maturizezi! Lăsând la o parte micile intervenții, un singur lucru devenea cert. După seara petrecută cu băieții, entuziasmul fetelor era distribuit inegal. Doamne, ajută să fie bine! Că simt eu că băiatul ăsta e ce trebuie, jur. Chiar am un feeling de la super bun. Doamne. Și simt că nu-i ceva de moment. Chiar simt că poate fi ceva mult mai mult. Jur, sunt foarte așa, nu știu. Sunt șocată, efectiv, de cât de mult ne asemănăm. Doamne, sunt atât de încântată și așa de fericită, jur. Nu vin să cred. Am pielea de găină din cap până în picioare. Genial. Nu pot să cred. Sunt foarte... Eu nu mă grăbesc. Entuziasm mai mare sau mai mic, dar mă rog, ăsta să fie cuvântul care să descrie acest material și starea lor după primele interacțiuni, entuziasm. Și poate că printre cele mai entuziasmate este Adelina. De ce atât de mult? Adică nu mă înțelege greșit. Nu. Sunt convinsă că simți din suflet chestia asta. Da, un pic de prudență. Pur și simplu văd foarte multe asemănări și atunci mă bucur. Mă bucur că funcționează relativ ok. Și pare că merge într-o direcție. Da, îl simți și pe el la fel? Da. Pe Alin? Da. Da? Cu toate acestea, doamna Daniela, i-ați atras atenția asupra unui lucru, Adelinei, după jocul lor. Ați certat-o un pic. Nu am certat-o. I-am zis să nu mai se supere, să nu mai fie așa supărăcioasă.
Nu știu, s-a supărat foarte repede, din orice motiv. Ce s-a întâmplat, Adelina? Chiar și s-a întâmplat în seara respectivă, a fost o glumă la joc. Făceam un joc cu toții și nu mai știu, parcă Valentina a zis: haide, ești eliminată că ai greșit. Și am zis: bine, nu mă mai joc cu voi. Și m-am așezat aici, dar nu a fost cu răutate. Adică atunci chiar nu m-am... Și ai plecat, înțeleg. Nu am plecat, m-am așezat aici și m-am dus imediat înapoi. A plecat? S-a așezat acolo, dar era cu un pic cu... A simțit-o supărată? Da. Chiar și băieții a zice: hai, nu mai fi, hai, intră acum în joc. Înapoi. Se supără foarte repede. Am în momente în care tot adevărat da, mă supăr repede. Uh-huh. Foarte repede. Dar îmi trece la fel de repede. Pe de altă parte, spuneai că aproape că tremuri de fericire. Vreau să întreb ceva. Simți că te-ai îndrăgostit? Uite, acum putem să vorbim că nu e el aici. Nu știu ce să zic. Simt o atracție și e destul de puternică. Și nu e doar fizic, pentru că nu știam cum arată când mi-a intrat în gând. Ideea e că ne asemănăm foarte mult, din foarte multe de puncte de vedere, atât la gândire, cât și la dorințe de viitor și așa mai departe. Și așa cum am spus, simt că merge într-o direcție ceea ce se întâmplă. Nu știu să mă pronunț încă dacă m-am îndrăgostit în adevăratul sens al cuvântului, dar merge în direcția aia. O flacără e acolo. Da, e o flacără mare și da, aprinsă. Andreea, tu ești mai apropiată de Adelina. Crezi că se grăbește un pic sau? Puțin. Puțin? Da. Și ce, i-ai dat un sfat? Și eu sunt genul care mă grăbesc, dar m-am potolit, să zic așa. I-am spus și ei, că... dar nu chiar cu cuvintele astea. Da, cum? Cu ce cuvinte? Ia. Că trebuie să aștepte, să vadă, să mai analizeze, să... Poate să cunoască și alți băieți? Da. Hmm? Ai vrea să cunoști și alți băieți? Interacționez cu toți, mă înțeleg foarte, foarte bine cu fiecare în parte. Și aseară la petrecere am... O să vedeți. Dacă ați spus că vorbim mâine. O să vedem. O să vedeți. Păi abia aștept să văd și eu. A fost o seară foarte distractivă. Aseară nu prea am interacționat eu cu mulți băieți. Eu... Ai interacționat doar cu unul, am înțeles, da. Dar despre asta e vorba în emisiune, nu? Alina, au remarcat băieții la tine o schimbare față de seara în care tu ai fost și ai luat cina cu ei? O schimbare în bine. Pare că te-ai mai deschis un pic. Cu siguranță, pentru că eu nu sunt așa cum eram la cină. Ajunsesem la cină moralul la pământ. Uh-huh. Eram supărată în toată după amiază am fost foarte supărată și... inclusiv când, înainte să intru în casă, așa că nu puteam să-mi schimb starea de la un moment la altul. Și cu toate că am încercat și cred că am fost oarecum, am mai făcut și glume, a fost oarecum pozitiv, chiar dacă okay, au fost multe întrebări.